ferie vizuală. Ea este în primul rând o demonstrație a valorii școlii românești de ceramică, a înaltei sale calități estetice, dar și tehnice, multe dintre piesele de față fiind adevărate tururi de forță, de virtuozitate tehnică care fac din ele bijuterii nestemate. Astfel, Ioana Șetran expune fascinanții cărăbuși care trezesc instantaneu privitorului admirația, bucuria, sentimentul de meravilia. Marta Iacobovici, plier de formă de tactilul Catherine Movens, este fie abstras spre eter din azuriul turcoaz, fie accentuat spre teluric în seria brună. Titu Toncian readuce scripirea plină de farmec a antichității sau a Bizanțului în piese prețioase, gen carte-obiect. În privința celorlalte piese ale sale, având rezerva că filozofia ca element ludic e acceptabilă, dar explicită, este un element de extraneitate al domeniului, George Tutin expune rafinate compoziții unde culoarea pastelată, alburile, griurile calde dau un sentiment aproape muzical, atrăgător și plăcut. Romana Mateiaș este prezentă cu obiecte ce reamintesc rosturile arhaice magice ale artei, create cu deosebită virtuozitate tehnică și cromatică, incitând privitorul la o explorare atentă. Adela Bonaț, de data aceasta, propune meditația asupra subtilității la propriu și la figurat, într-un context de culoare deosebit de elaborat. Raluca Glodean, unul dintre artiștii cei mai valoroși ai promoției 2005 ai Unarte, prezență remarcabilă în catalogul Young Romanian Artist, continuă preocuparea ei de translare arhaicului, vezi arhetipul Venus din Willendorf, în cea mai strictă actualitate prin elementele de vestimentație modernă. Nicolae Moldovan se joacă dadaist cu obiectul în imagini clare de concept de mare impact. Remarcăm în expoziție obiectele pe care le-am putea numi selenare, care țin de o latură nocturnă, fascinantă, misterioasă a teluricului, precum cutiile brune ale lui Gavril Zilcală, care parcă sunt făurite în străfundurile vulcanice sau On the Dark Side of the Moon, nu spuneam și de la Pink Floyd, sau semilunele fructe ale lui Victor Trier, misterioase, dar de altă factură, evocând parcă străvechile răzi de zestre, sunt cutiile tot ale Martei Iacobovici, și tot de zona misterului, ținând portretul cu două fețe ca un Ianus modern, el și ea, suprarealistă într-o tipare a iubirii de Alina Ailingăi. Străvechi, dar vii și actuale prin căldura solară a culorii, prin elaborata stângăcie, în ghilimele a formelor, prin desenul copilăresc jucăuși ce le însocește sunt lucrările Biancăi Boieroiu, în aceeași zonă de profunzimi arhaice sau antice, mergând lucrările robuste, exultând din plin forța teluricului ale lui Ciprian Ariciu, căluțul magic din pastă brună al Biancăi Boieroiu, amfora ce evocă mileniile petrecute sub mare a lui Cioba Barabaș, poezia uitată a meșteșugurilor în lucrarea Simonei Tănăsescu. Pentru că ne-am apropiat de poezie, ea ne dezvăluie un alt grup de lucrări care merg pe culori senine și dacă grupul amintit exprima robustețe, forță, acestea sunt reprezentative pentru stările meditative însoțite de un sentiment delicat. Remarcăm astfel căsuțele vesele interesante, cu importantă componentă ludică exprimată prin formă, culoare și text ale Monicăi Pădureț, broasca testoasă cu pui creată din alb cu accente albastre, respirind prin factură și forme libertate a marii artiste Eugenia Bob, jocul cu scrierea ca pretext cărora li se adaugă silueta evanescentă, abia trezărită a personajului uman în imagini cu parfum romantic de Aniela Ovagiu, retortele alchimice gri aurii, forme ce cheamă la explorare imediată de Ovid Ionescu, și nu în primul rând limpezimea luminoasă a obiectelor pseudo-utile sau oarecum cu funcțiune simbolică, cum spuneau suprarealiștii, ale maestrului Vasile Cercel, care derutează așteptarea utilitară a privitorului.